Cântecul potirului de Nichifor Crainic. Când holda tăiată de seceri fugata, bunicul și tata lăsară o chită de spice în picioare, legând-o cu cernic, cu fir de cicoare, iar spicele în soare sclipeau mătăsos să închipuie barba lui Domnul Hristos. Când pâinea în cuptor semăna cu arama, bunica și mama, scoțând-o sfielnic cu semnele crucii, purtau parcă moaște cinstite și lucii, ca pâinea, dând abur cu dulce miros, părea că e barba lui Domnul Hristos. Și iată potirul la gură te aduce, Iisuse Hristoase, tu jertfă pe cruce, hrănește-mă, mamă de Sfânt Dumnezeu, ca bobul în spice și mustul în ciorchine, ești totul în toate și toate prin tine, tu pâinea de-a pururi a neamului meu. Din coarda de viță ce-n fășură cramă, bunica și mama mi-au rupt în ciorchine, spunându-mi povestea. Copile, grăiră, broboanele acestea sunt lacrimi de mamă vărsate prin os la caznele Domnului nostru Hristos. Apoi, când culesul de struguri fugata, bunicul și tata, în joc de călcâie jucând nestemate, ce lasă ca rana și roaie înspumate, copile grăiră, e must sângeros, din inima Domnului nostru Hristos. Și iată potirul la gură te aduce, Iisuse Hristoase, tu jertfă pe cruce, adapă-mă, sevă de Sfânt Dumnezeu, ca bobul în spice și must în ciorchine, ești totul în toate și toate prin tine, tu vinul de-a pururi al neamului meu. Podgorii bogate și lanuri mănoase, pământul acesta, Iisuse Hristoase, e raiul în care ne-a vrut Dumnezeu. Privește-te în vie și vezi de te îngrâne, și sângele în struguri și frânge-te în pâine, tu viață de-a pururi a neamului meu.